încoace. Hai, vine coace. Fii atent, n-atici pe ecran. N-atici pe ecran pe nimic. Hai mă, lasă că ține de ea de un pula mea. Țineți, n-atici pe ecran. Pe nimic, decât te ții să filmezi ea. Hai. Hop, lasă un pic. Stai așa. Uite Bușteanu cum să vedem. Gata, Sali! Oh! Bă, dă un pic înapoi. Bă, Sali, ochile te uși după ce zic eu. Băi, vezi să nu sărbă vreun șleau de la asta, sară în tine. Ce certă e imposibil. Gata! Hop! Vrei să te bat? Iii! Nu mai ia pe puterea care o avea. Da, mă, păi dacă e Iii! Putu-ți dumne! Iii! Nu mai înjura. Iii! Lasă-mă așa, dă-mi pic dă-te înapoi. mă jos, mă. Bă, rupe alea Costine când dai înapoi. Iii! Iii! Hai, Sali! Hop! Și ca lumea filmează telefonul ăsta, bă, să fiu al dracu. Nu, doamne, original, e panoramic. Dă-te mă jos de acolo, văzi? Lasă-o din gură liberă pe ea, dă cât un hăținu. Gata, Sali, gata! Iii! Putu-ți dumne! Iii! Lasă-o dreapă! Lasă-mă să miște de acolo. Ho! Ce mă, încă tractor? Ho! Dă înapoi pe ea un pic. Drept cu voi. Gata, Sali! Ho! Te băi aici, să blocăm un pic. Ho! Drept voi! Drept voi! Uite mai, să urc pușcării dacă te urci aici, lângă mine. Eu îi la mișto așa. Drept voi! Poți să-l iau. Arc. Hop, dă înapoi! Bă, dar asta și înregistrează. Iar să-mi bat pula, iar. Stai acolo, kill. Aoleu! Drept voi! O prea mă chinui, mă. Uite, filmează bine acolo și pe aia tu-i sus. Foarte bine i-am filmat. Dă-te mai încolo. Ai! Arc! Ho, dă înapoi, vii? Dă înapoi. Bota tu. Stai așa. O iau un pic în pasă, scoate din locul ăla de acolo. Să mute din locul ăla. Așa e bine, băi. Hai! Ho! Dă înapoi. De acolo. Așa e bine, hai. Hai, Silică, bag acolo. Gata, Sali, gata! Trage-o pic de acolo. Mamă, fii atent cum v-am filmat, să băgați pe YouTube, ca lumea rău. Cu tot Bușteanu așa. Hai. Un cub are, da? Nu l-ai măsurat? Da, apoi. Un cub târâ și 2 de 200 de kg pe aia. Păi are ăștia 200, ei doi. Păi eu ce am zis? Bă, trageți-n un pic în tiță de acolo. Gata, Sali, au! Nu mai o înjurau. Filmează aici când o să pune jos, că nu poate. Așa. Să pui! Zi pe burtă. Hai. Gata! Și ce vrei să faci? Ii! Dacă ea să pune de 200 de ori... Hai, să-l iau un pic, uite așa vreau. Dă-o în pizda, mă, sică, trage. Trebuie pui, cât un centimetru, lasă un pic, nu. Da, ai luat totul pe asta, pentru asta. Ii! Dă înapoi un pic. Dă înapoi, cât un centimetru. Lasă-o să resufle un pic. Lasă-mă că ai luat Nu mai sus. la depărtare, lasă-mă să... E bine așa. Gata, ii! Ii! Ia-o încolo, ia-o încolo. Nu dau un iam. Bă, i-a luat sufletul. Dă un pic în stânga. Ia-o încolo stânga. Ia-o în stânga. Ia lua, bă, mai lasă-o să răsufli nițel, bă. Dă-l dracu că e gros rău. Nu trebuie să se supere. Filmează, nu? Nu se întâlnă pe nimic. Ii! Hai că și jos am filmat-o acum. Ii! Ia uite, mă, că mai dă-l dracu de Bușteanu, că e mare, mă. Ii! Sali! Am auzit și tu nu înțelegi, vorbești de Ii! Gata, băi, Costine, lasă-o. Lasă un pic să pleci odată. Adu pata. Ii! Mai lasă un pic să răsufli, că nu mai poate să pleci. Ia lua suf. Ce-i tractor? Păi vorba lui ăla. Foarte frumos am filmat, băi. Filmează rotundul ăla, da? Păi nu l-am filmat, l-am filmat. Hăi. Hai! Iau. Ho! Gata, mă, lasă-o. Că mă doare mâna, nu mai filmă. Ii! Hai! Gata, mă. O plecare și gata, dă un pic înapoi. Își facă nebuneală, hai. Pus mama mătii. Sali, hai! Hai! Ho! Să-i dai să mănânci ca lumea până la bobotează că... Sali! Dă-l încolo. Lasă ia fac singură, ia la singură. Păi da, am luat.
Drept! Hai! Aude nevastă mea de acasă să moară viața mea. Hop! Lasă-o răsuflă un pic și gata, că zi-o probă. Să răsuflă un pic. Cine e ăsta? Uite, Ia zi, boss, salută băieții. calul ăsta. Salută mă oamenii acolo, că de vede țara întreagă. Gata, Sali, gata! Gata, Costine, lasă. Gata, ne-ai făcut. Nu mă stai așa, bă, lasă-i să mai pleci o dată drept. Două în spate un pic. Mă doare mâna să mor, filmează mâna că nu mai pot. Lasă la mine. Dă-te așa un pic. A luat tot cu el acolo. Da, mă, ce dracu, mă, e greu. Hai, bă, că mă doare mâna, ține-mă de telefonul. Ține acolo. Haide! Hop! Băi, dau drumul telefon, că mă doare mâna. Hai, bă, ține-mă să mor. Îi trebuie mâna, băi. Hai să mă aduc un pic. Hai mă, hai mă, un pic, mă. Ce-i bun. Are viață în ea, nu are. Ho! Da, mă, special. Silia zi. Ho! Hai, așa. Hop, dă înapoi. Hai, așa. Au, gata, lasă, gata, bă. A vrut să cadă Că și nu-i de vânzare, dă înapoi. Lasă-mă cu ce acolo. Hop. A vrut să cadă și jos, cum ai vrut tu. O bursă. Băi, boss. Ia zi, mă. Zi, mă, să te vadă lumea întreagă aici. Gata, am.